Avem un proiect nou. Vrem să deschidem 40 de magazine Alisca în toată Republica Moldova. Orice oraș a Republicii Moldova, cine e interesat la o colaborare cu noi, ne scrieți în privat sau puteți să ne sunați chiar pe numărul de telefon care va fi postat. Formatul este foarte simplu. Magazinul Alisca, format 40-50 de metri, din orice oraș care sunteți, ne scrieți și vedeți. Înăuntru se vin haine de copii și jucării. Haideți să ne uităm ce se vinde acolo. Alisca este un producător autohton de haine de copii și jucării. E ca așa format, noi vă propunem pentru colaborare, vă ajutăm să deschideți companie, vă ajutăm să o puneți în legalizare, vă ajutăm cu marfa, vă ajutăm cu lucrurile care sunt necesare pentru a aduce o activitate de la zero și respectiv devenim parteneri. Dar avem dreptul să vindem doar haine pentru copii sau se poate și pentru maturi? Nu. Dacă sunteți partenerii noștri, înseamnă că lucrăm după franciza standard cum se face. Adică regulile le punem, oficiul central de la Chișinău pune regulile. Da? Vindem doar hainele de copii pentru că e o rețea de magazine pentru copii. Vindem doar haine pentru copii și doar jucării. Dar cine stabilește prețul? Prețul stabilește oficiul central. După asta, reducerile poți să le stabilească fiecare în parte și să le vândă chiar la sinicos, dacă dorește el. Dar jucăriile cine le aduce? Jucăriile, fiecare avem și noi importul nostru, dar mai folosim și parteneriate locale. Sunt companii care aduc jucării în Republica Moldova, importă și noi cumpărăm oficial de la ei jucăriile. Dar dacă noi avem niște jucării de noastre și dorim să le vindem aici? Super, foarte bine. Chemăm la colaborare oameni care sunt din domeniu, oameni care le place hainele pentru copii, femei, antreprenoare. Veniți cu propuneri și noi discutăm toate ideile voastre. Spațiul trebuie să fie în proprietatea viitorului proprietar de franciză sau poate fi închiriat? Poate fi închiriat, nu neapărat să fie proprietar. Dar trebuie să fie magazin anume în oraș sau poate să fie și după oraș? Dacă locația permite în afara orașului, este flux de oameni, de ce nu? Dar nu cred. În orașele mici din Republica Moldova este cel mai bine să ai un magazin nu mare, micuț, cum este acesta de 50 de metri, în apropierea ori centrului orașului sau a pieței din oraș. Că spun toate detaliile în privat, cel mai bine. Ok. Sunt foarte multe întrebări. Văd că Cristina îmi dă foarte multe întrebări. Da. Dar în privat trebuie discutat toate lucrurile date. Foarte interesant. De la caz la caz vor fi diferite răspunsuri. Sunați, scrieți și noi venim cu propuneri. Vă așteptăm cu drag.